Yeah. What up? My name's Corn and Beef. I enjoy going on long walks and playing games such as checkers, Uno, brown sunscreen, and orange utensils. But anyways, down to the nitty-gritty. That's a Handycam Sony XL 8GB 60 optical zoom. I'm pretty stoked about it. Just got it for my birthday. This is my first blog entry online. Wiener sound. Okay. But I don't know. I'm really into stuff. Like, you know, anything. Really, anything that's fun is just kind of me. I kind of started off in the 2nd grade eating lunch trays. People would get these incredible treats, such as PB&J's, your basic delivery. She's coming! She's coming! Surprise, Heidi! Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc, și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo? Alo? Sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo? Iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo? Alo? Sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei.
grab a spoon and put it in the Easy.